Doamne, Dumnezeul nostru, săditorul dragostei, împărțitorul păcii și dătătorul bunei înțelegeri, dăruiește-ne nouă dragostea Ta, care este împlinirea legii Tale. Dă-ne să cugetăm același întru Iisus Hristos și să ne primim sufletește unii pe alții în dragoste, precum și unul născut, Fiul Tău, ne-a primit pe noi. Dă-ne să ne purtăm sarcinile unii altora și să slujim unii altora într-un cuget, ca să împlinim legea lui Hristos cu toată bunăvoința, izbăvindu-ne de ură, de răutate, de dezbinare, de asuprire și de toată lucrarea celui viclean. Că Tu ești Dumnezeul păcii, al înțelegerii și al îndurărilor, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă păzească și să vă aducă pace în sufletul și în casa voastră. Sper că această rugăciune să-ți fie cu adevărat de folos duhovnicesc, iar dacă vrei să mai rostești încă o rugăciune, aceasta este recomandarea mea.